Se surpă asfaltul în Chișinău, s-a întâmplat la intersecția străzilor Columna și Sfatul Țării. O șoferiță a fost cât pe ce să intre cu mașina în pământ la propriu. Aceasta a rămas blocată într-o groapă uriașă care s-a format chiar sub mașina pe care o conducea. Femeia se afla împreună cu copilul ei și ambii au tras o sperietură zdravănă când au văzut că mașina târnă pe jumătate de marginea asfaltului surpat. Din fericire însă martorii au sărit în ajutor. Potrivit femeii, aceasta a cedat trecerea unor pietoni, după care a încercat să vireze la dreapta, însă nu a mai reușit deoarece vedea cum mașina se prăbușește în asfalt. Deși echipajul de poliție a fost chemat de îndată, acesta s-a lăsat așteptat în timp ce mașina atârna. Звонила в полицию, очень много раз, наверное, звонков 10 было от меня, но мне говорят, ждите, и бросают трубку. В общем, я сворачивала с Колумна на Сфату Церий. Свернула здесь, ехала встречная машина. Поэтому я по своей полосе, естественно, двигалась. И даже не заметила, как раз провалилась, ребенок начал плакать. И то я даже не сообразила, что происходит. Мужчины вытащили ребенка, и мне помогли выйти. В общем...